Bună! Sunt Alexandru Angel, consultant financiar specializat în credite private și astăzi vom discuta despre cum și când să refinanțăm un credit în Germania. Refinanțarea este ca și cum ai face un upgrade la creditul tău actual. Obții termeni mai buni și economisești bani. Deci, când poți face acest pas? După 6 luni de la creditul inițial. Ai liber la negociere pentru un nou acord. E momentul să acționezi dacă dobânzile au scăzut sau scorul tău de credit s-a îmbunătățit. Procesul este în principiu simplu. Evaluezi, compari oferte, aplici. Țintești o rată a dobânzii mai mică, poate termeni mai flexibil sau chiar unirea mai multor împrumuturi într-unul singur. Dar atenție! Refinanțarea nu vine doar cu flori, ci și cu spini. Costuri inițiale, riscul dobânzilor mai mari și o posibilă extensie a duratei împrumutului care poate însemna mai multe dobânzi plătite în timp. Concluzia? Analizează bine piața și situația ta financiară înainte de a decide. Refinanțarea este un instrument puternic. Folosește-l înțelept. Pentru mai multe informații și detalii, nu ezita să mă contactezi și nu uita să te abonezi la canalul meu pentru mai multe sfaturi financiare. Pe curând!